Bună seara, dragi prieteni! Începem iar o lecție de istorie. Și tema lecției noastre va fi când și cum au fost fabricați moldovenii antiromâni. Pentru că mulți pun întrebare în comentariu acolo. Și am hotărât să facem iar o lecție despre aceste chestii, să cunoaștem. Dar, iată, dacă ne uităm la harta, asta e harta din secolul XIV, secolul XIV, începutul secolului al XVI-lea, adică înainte de Ștefan cel Mare și după el, și în timpul domniei lui, bineînțeles. Și iată, aici avem Moldova cea veche, cnezatul cel mic care a fost aici, întâi cu capitalul la Siret, pe urmă la Baia, și la 1365, Petru I Mușat a schimbat capitala la Suceava. Asta este leagănul moldovenilor. Aici este leagănul moldovenilor. Nu la Chișinău, nu la Moscova, unde au pus monument acum lui Ștefan cel Mare. Iată Ștefan cel Mare aici, iar la Putna, e îngropat. Mormântat. Cu ce ocazie au pus la Moscova monument? Nu știu. Asta reiesc că s-au apucat curvile de bătut mătării. Reiesc așa. După ce i-au rupt țara lui în două, în 1812, și în 1940 au mai rupt-o încă în două și au făcut patru bucăți din țara lui, acum îi pun monument. Așa. Altfel cum? Cum să zicem? S-au apucat curvile de bătut mătării. După ce ei au sfârșiat țara lui Ștefan cel Mare, îi pun monument. Și ori mai spune că acușcă e rudă cu dânsă, că e a lor. Doamne ferește! Iată, am găsit eu un articol aici și mi-a plăcut. Când și cum au fost fabricați moldovenii antiromâni? Moldovenii noștri, nostalgici după URSS, antiromâni și filoruși, n-au apărut din senin. Ei au fost fabricați în școlile sovietice imediat după așa numită eliberarea Basarabiei de sub jugul ocupanților români. Adică, de sub jugul acestor moldoveni care au rămas acolo, ei acum zboară 5-6 milioane. URSS-ul ne-a eliberat de frații ăștia din Cia de peste Prut, care îi numea ocupanți români. Dar pe ăștia alătresc chiar taman moldovenii. Dacă ne gândim. Așa. Un aport considerabil la acest sens, în acest sens, l-au adus poieții acelor ani. Pentru că arta lor să fie accesibilă norodului truditor, cum ziceau ei, poieții au introdus în circuit următoarele cuvinte aiurea. Sel soviet, Райком, Звеневой, Вокзал, Больница, Отряд, Пехота, Листовка, Залпул Аурори, ну Салва, да Залпу, Шахтер, Председатель, Цех, Награда, în loc de decorații, medalii, etc. Cea mai elogiată figură era cea lui Stalin. Basarabenii ocupați de boierii și capitaliștii români, mai era totodată, iată, de aici, în teritoriul Ștefan cel Mare, aici erau capitaliștii și boierii, de la trei de noi. Îl așteptau pe Stalin salvatorul ca să-i omoare prin foame, să-i ducă în Siberia, fiți de acord. Îl așteptau o dracului. Dar și în robia neagră de sub biciuri crudi, nădejdea niciodată în viață n-am pierdut, că am știut că Stalin în Kremlin ne aude și că din chin ne-a scoate am știut. Nici mai mult și mai puțin. Stalin, care ne-a dus în Siberia, care în timp de două eliberări în 1944 a spulberat, a omorât, a distrus prin foame, prin împușcători, prin Siberia, 1,5 milioane de basarabeni. Uitați-vă atent la hartă. Iată Basarabia asta de aici și până sus aici. Iată Hotinul e total Basarabia. Iată între acest teritoriu 1,5 milioane de oameni au dispărut datorită tovarășului Stalin și bolșevicilor care ca și cum ne-au eliberat. Numai prin foame 300.000. Când Moscova lupta pe viață și pe moarte, în cel mai aspru loc de război, de acolo Stalin însemna pe hartă un drum de slobozire și pentru noi. Dișis în slobodă. Și mare jale a mai fost când Stalin a murit.
Plângeau nu numai bătrânii, dar și copiii, în ziua aceea și-au udat bucvarul, adică abecedarul, cu lacrimi milioane de copii. Și nu credeau, nu pricepeau școlarii cum oare Stalin a putut muri. O zdohnit, nu știți cum. După toate păcatele lui, o zdohnit ca un câine. Au căzut jos în Chișet, acolo, că 24 de ori nu s-au apropiat nimeni de dânsul, că se temeau. Și nici la medici nu le-a dat voie, că e special l-au omorât, l-au otrăvit. Iată cum o zdohnit călăul ăsta. Și iată și scriu al de Emilian Bucup, de Andrei Lupan. Andrei Lupan, pe urmă, și-a cerut scuze. Înainte de a muri, a spus că el a greșit și nu trebuia să spună, nu trebuia să scrie așa poezie, etc. Ăsta, e mai era unul, Bogdan Istru, Fiodor Ponomari, un Carnat Pistinistru. Ăștia, până la urmă, au ținut-o că ne-au eliberat și așa mai departe. Dar asta deja cu Stalin. Uitați-vă în secolul al XIX-lea. Ce credeau rușii despre noi și limba noastră în 1849? Moldovenii sunt un popor blând și leniș. Așa scriau ei. Область, регионе Басараби, военно-статистическое обозрение Российской империи, Бессарабская область. În primul rând, noi ăștia care am rămas aici și ne-au eliberat în ghilimele Sovieti și Imperiul Rus, noi nu am fost moldoveni. Degeaba alții se bat cu pumnul în piept, țăpăt, toți cu moldoveni. Care moldoveni? Ăștia sunt basarabeni. De la teritoriul ăsta de aici de jos, Imperiul Rus a răspândit denumirea de Basarabia până sus. Era Besarabskaya guvernia. Nu exista niciun moldovan 106 ani. De unde v-ați luat? Acum că la 1940 spuneau că acest teritoriu este populat în preponderent de ucraineni. De unde v-ați luat voi acum și vreți stare să fii moldoveni? Nu am nimic împotrivă. Chiar și Republica o numim așa. Dar 106 ani de zile aici s-au numit basarabeni, Besarabskaya guvernia. Dacă în 1940 ne-au rupt de la România, au scris că noi suntem ucraineni. Ia nu uitați-vă și vedeți cum sună ultimatul în față de guvernul român. Și-ți vedea. Erau moldoveni? Nu erau. Iată și scriu în secolul XIX. Fragment de lucrarea, revizuirea militaro-statistică a Imperiului Rus, oblast, regiunea Basarabia, Sankt Petersburg, 1849. Moldovenii sunt un popor blând și leniș. Leniș, principal. Noi suntem. Ca și cum am bea noi rachiu sau parfum troinoi, nu ei. Însă ne lipsi de capacități. Mai degrabă isteț decât spiritual. Mai mult viclean decât iscusit. Cu un caracter mai mult pașnic decât activ. Pasiuni mai degrabă puternici și efemere, decât profunde și durabile. Adică schimbători așa, ca un fel de tălfi. Trăsăturile feței în mare pentru parte sunt frumoase și corecte. Au un tip destul de clar și distinct, care amintește fizionomiile sudice. Limba română este eufonică. Limba română, așa scriu, în secolul XIX. Dar săracă, conține amestec de cuvinte slave, latine și italiene. Este acceptat alfabetul slav. Astăzi scriu și cu litere rusești ale alfabetului tranziției. Așadar, la 1848 eram blânzi, leniși, vicleni, pașnici, vorbeam și limba română. Azi, potrivit rușilor, suntem barani și vorbim limba moldovenească. Tot ei, nu alții. Dar să ne uităm și spun înaintașii noștri, Dimitrie Cantemir. Dimitrie Cantemir, fostul domnitor al Țării Moldovei, academician la Sankt Petersburg și Berlin. Cronicon daco Romanii, adică a țărilor românești. Cartea arată descălecatul țărilor în Dacia de la Traian Împărat. Așa își dovedește necurmat traiulor întrânsa de la același Traian Împărat până la Avrelie Avrelian Împărat. Canoanele, cum se vor putea să se dovedească lucrurile odinioare adevărat făcute, însă în istorie târziu și rar pomenite. Însă aceste toate, fiind la noi în limba latinească scrise și alcătuite, socotită-mi că cu strâmbătate, încă și cu păcat va fi de lucrurile noastre
Dicea înainte mai mult străinii decât ai noștri să știe, de care lucru acmu, de iznoavă, ostenită luând, din limba latinească, iarăși spre cea noastră românească, le prefacem. Românească. Nu eu am scris. Românească le prefacem. Dimitrie Cantemir. Fii atenți. Citiți. Căutați cartea. Cronicul vechimea romanul moldovlahilor. Dimitrie Cantemir. Iată cu slavona vechi. Nu-i de pe pod luată. Iată cum a fost scris. Tot el ne spune. Înainte de toate, chiar dacă tot acest neam a fost împărțit în trei ținuturi de căpetenii, despre care se va vorbi mai apoi, totuși toți se cheamă cu același nume de români, nomine se apelând. Disprețuind, adică ședând la o parte numele de valah, care le-a fost dat de către popoarele barbare. Căci românii care trăiesc și astăzi în Transilvania, deasupra fluviului Olt, în ținutul numit Maramureș, nu-și dau numele de valah, ci de români. Martorim sunt toți locuitorii tuturor națiilor din Transilvania, cei din Valahia, pe care grecii din vremurile apropiate îi numesc ugrovlah, iar pe noi moldovenii, noi moldovenii numim pe munteni montanus, munteni adică, căci au luat în stăpânire mai multe locuri muntoase, își dau și ei la fel numele de români, iar țărilor de țară românească, adică în latinește terra romana. Noi moldovenii la fel, ni spunem români. O dată poftim. Ne spunem români. Nu eu am scris. Dimitrie Cantemir, aveți pretenții? Luați-i cetățenie. Luați-i cetățenie unde-i Dodon. El știe de astea. Așa. Mai departe. Secolul al XIX-lea. Gustav Teodor Pauli. În anul 1642, într-un sinod mare desfășurat la Iași, a fost luată decizia de a interzice în cultul divin limba slavonă introdusă, începând de la anul 1440. Din acest moment, toate cărțile religioase au fost traduse și scrise în limba română. Nu eu am scris documentul. Așa? Creștinismul timpuriu s-a răspândit în aceste regiuni printre coloniștii romani, adevăratul nucleu al valahilor sau românilor actuali. Ei recunosc supremația patriarhului Constantinopolului. Gustav Teodor Pauli. Mai departe. Ion Doncev. Ion Doncev în 1833. Cursul primitiv de limbă română. 1833. Pe timpul Imperiului Rus. Limba română s-a predat în toate cele 7 clase ale liceului regional din Chișinău, de la deschiderea lui în anul 1933, în mod obligatoriu pentru acei din elevii liceului care nu doreau să învețe limba germană. Ca obiect care în multe privințe are interesul său local, limba română se mai predă și în unele școli ținutale din regiune. Din Chișinău, în Orhei, Bălți, Soroca și Hotin. În seminarul teologic din Chișinău, în multe școli comunale și aproape de lângă fiecare parohie din Basarabia. Ion Doncev, 1833. Pe la 1870 era interzis tot. Dar la 1833 încă se mai preda limba română. Și îi ziceau română. Nu îi spuneau moldovenească. Așa a scris și el. Așa, Karl Marx. Administrația rusească din toate județele Basarabiei a ordonat să fie arsă orașul și satele în momentul apropierii inamicului. Acest ordin este cu atât mai ridicol cu cât, după cum rușii înțeleg prea bine, românii basarabeni, iată-l Karl Marx și ca documentul. El spune, românii basarabeni nu vor regreta plecarea lor mai mult decât românii din Valahia și Moldova. Cum ne numește Karl Marx? Spuneți-i lui Valoghe Voronin și lui Dadon, eram să zic altfel, să citească și ei și voi. Besarabski română budut jalete în limba rusă. Poftim. În limba rusă. Aici e scris așa. Besarabski română budut jalete об їх уході, не больше, чем румына из Валахии и Молдавии.
alt prieten al rușilor, al moldovenilor, tovarășul Friedrich Engels. Clasic al marxism-leninismului. Finlanda este finlandeză și suedeză, Basarabia românească, iar Polonia Congresului poloneză. Aici nu, nu poate fi vorba de unirea unor neamuri înrudite, care poartă numele de rus. Aici avem de a face pur și simplu cu o cucerire prin forță unor teritorii străini, pur și simplu cu un jaf. Iectă-l-i. Documentul scris de tovarășul Engels. Tot așa spune și voi, Lenin, că suntem români și peste hotar, noi avem frați care sunt mai mult dezvoltați decât noi. Atlasul general, geografic și statistic de buzunar. Secolul al XX-lea, Adolf Marx, de la Sankt Petersburg. Ce ne spune el aici? Poporul român, în mărime de 10 milioane de oameni, populează România, Bucovina, Basarabia, Ungaria și Serbia de Est. În România, Basarabia, Bucovina, Ungaria de Sud-Est și Serbia de Sud-Est se vorbește limba română. Iată-l. La Sankt Petersburg, duceți-vă când blați pe acolo, ziceți Peter. Intrați în arhivul și-ți vede. Că este așa document. Așa. Kuropatkin. De la Pskov. Iată-l Kuropatkin. Și iată documentul și scrie el. Populația românească din Basarabia, provincia lipită în urmă cu 100 de ani, înseamnă că la 1912 el spune asta, 100-120 de ani și în prezent mai trăiește însă izolată de populația rusă. Nu există nicio îndoială că dacă la începutul secolului al XIX-lea Rusia ar fi anexat toate principatele române, populația lor ar rămâne nu numai străină, ci și ar deveni ostilă celei rusii. Iată scrie Kuropatkin. Nu eu l-am pus la cale. Lavis Ernest Raimond Alfred. În una dintre lucrările importante ale acestor doi autori este Istoria secolului al XIX, care a apărut în rusă, inițial în 8 volume, în 1897-1903. Ocupația rusă 1806-1812, furtul Basarabiei, acest conflict deja în anul 1806 a condus la ocuparea ambelor teritorii românești de către armata rusă. Noua ocupație a fost pentru principate și mai grea ca cele precedente, deoarece a durat 6 ani. Oamenii străini, nu i-am pus eu să scrie. Și cartea asta e plină cu așa chestii. Berg, un evreu de la Tighina, în lucrarea sa, Țara, oamenii și economia, Basarabia, publica: moldovenii sunt românii care locuiesc în Moldova, Basarabia și guvernele Podor și Herson, adică cei de pe Sinistru. Într-un număr nu prea mare, ei locuiesc în guvernul Ecaterinoslav, iar românii din Valahia sau Valah se deosebesc nesemnificativ la nivel dialectologic. Pe români îi cunoștea deja cronica rusă, numindu-i Voloh, iar slavii de sud îi numeau Vlah. După secolul al XIV-lea, la polonezi și ruși, capătă popularitatea altă denumirea românilor: munteni, nume luat din română și înseamnă munteni din latina montes, munte, în special Carpați. Lev Berg, Lev Simeonovici Berg, e câtă lui. Nu l-am pus eu pe evreu ăsta să scrie așa ceva. Poți să continui? Cartea asta e plină cu așa ceva. Numele de familii. Numele de familii, cum sunt în România și cum sunt la noi. În cartea asta este totul. Beșleagă, în Republica Moldova, Basarabia, ce-i scris. 85 din nume de familie, în România 87. Același nume de familie. Bobeică, aici 65 din nume de familie, acolo 5. Cârlig, aici 67, acolo 61. Cârlig. Ioniță, 71, acolo 731.
Puiu, 60 la noi, la dânsul 347 din numele familiei. Doinici, aici 77, la ei 49. Tutunaru, la noi 57, la ei 61. Și tot așa, până și numele meu de familie este tot așa episod. Pogor, 47 la noi, 13 la ei. Bondari, sau bondari, 86 aici, 69 la ei. Bânzari, 59 aici, 53 la ei. Talmaci, 68 aici, 54 la ei. Cotelea, 62 aici, 70 acolo. Perciun, 60 aici, 6 dincolo. Mihailă, 62 aici, 585 acolo. Cum dacă nu suntem un popor? Cum dracu tamar aceleași nume de familie? Coadă, 72 la noi, 83 la ei. Ei cum? Cum suntem alt popor? Prin ce? Credem între acelor Dumnezeu, tatăl nostru nu poate să-l traducă nimeni. Numele de familie sunt aceleași, până și satele călinești la noi, călinești la ei. Grozești satului Plahotniuc, dincolo, în județul Iași, are și, și acolo este un sat, Grozești. Și majoritatea, cum ar fi Obreja, Moldova Veche acolo este, și Chișinău este acolo. Toate cele, ce este aici și este și acolo. Numele de familie, Stici, 66 aici, 67 dincolo. Tomșa, 45 aici, 93 acolo. Chirtoacă, 66 aici, 39 acolo. Cum dracu suntem în popor? N-am gândit eu nimic, iată, documentele ne arată. Citiți, puneți mâna pe carte, nu credeți în propagandă, nu înjurați frații noștri de peste prut, că n-aveți pentru ce. Nu-ți vinoveți frații ăștia noștri cu nimic. Iată aici 5-6 milioane de moldoveni. Nu au ei nicio vină, că pe noi ne-au rupt. Și la 40 au mai rupt odată încă țara noastră. Cu ce zinoveți oamenii ăștia? Că aici se mormântați toți domnitorii noștri, aici sunt toate capitalele. Luați cetățenie, vă duceți în lume să câștigați o cățică de pâine. Nu înjurați. Față de Dumnezeu aveți păcate. Pentru că în Biblie e scris așa. Omul când moare, s-a alătură la poporul său. Ăștia de aici sunt tot parte din poporul nostru. Și noi facem păcate. Ne alăturăm la poporul nostru. Chiar dacă vă numiți moldoveni, e câtăis. Aici sunt tot moldoveni. Înseamnă că ne alăturăm la poporul nostru. Dacă ne alăturăm, deși să-i urâți, deși să-i numiți cuvinte rele, când mai aveți cetățenia lor. Iată cum se întâmplă. Și vedeți de unde s-au luat moldovenii ăștia. Au fost fabricați. Mai ales Republica Autonomă Soviet-Socialistă Moldovenească, după Nistrofor. O seară bună, să fiți sănătoși, ne auzăm de bine.